Bine v-am găsit la Salon Naomi. Aș vrea să vă povestesc despre marea mea suferință în tot viața mea de adult. Am avut probleme cu greutatea, plus minus 10 kg. Da, o situație destul de urâtă. Slăbeam 10 kg, urcam înapoi 10 kg, iarăși. Și nu doar atâta, chiar dacă eram slabă și ajunsesem, nu eram slabă, slăbisem un pic, dar de burtă nu scăpam niciodată. Pe unde și că am născut 3 copii și am avut sarcină gemelară, o problemă imensă, că de ce trebuie să-mi stea așa de țubuiat în față, ca ciocolata Tomberon, dacă știți că e așa, foarte ieșit în evidență. Și nu știam cum să ascund cu haine, cu toate astea, tot timpul m-am simțit complexată. Și când mi-a venit ideea să deschid salonul, m-am gândit că fac și acupunctură și botec și am găsit locația asta frumoasă, că am 2 camere separate și pot să am intimitatea cu partea de clinică și partea de salon e total separat. Și așa mi-a venit ideea că să cumpăr și aparatul ăsta, care este un ajutor imens pentru femeile care sunt ca mine. Și mă gândesc că multe sunteți în situația mea, nu zic așa bătrâne, poate și mai tinere, dar situația când ai 3 copii, familie mare, lucrezi foarte mult, pentru că într-o țară nouă ne lipsesc multe, încă și acum după atâția ani, și ai vrea să mergi la fitness. Eu m-am dus, dar și oboseala aia mare ne face să mâncăm uităm de noi. Și vrem să recuperăm cumva, că acum merit că am muncit mult și am făcut și fitness și merit ce pot să mănânc. Deci o luptă în continuu. Nu doar eu, foarte multă lume suferă pe problema asta. Marea parte cu surplusul, o mică parte, sau probabil că nu chiar atât de mică, cu partea asta, altă, cu anorexia. Eu nu zic că sunt bulimică, dar e clar că lipsește un buton din cap unde zice stop, nu ai voie să mănânci mai mult. Deci să realizăm când am întrecut măsura și să ne oprim în timp util. Da. Să vă prezint aparatul ăsta minunat, care este un ajutor imens. Da? Dacă am reușit să mă duc la fitness, de exemplu, o săptămână, am remușcări când am făcut abdomene și aparatul ăsta poate să mă ajute. În jumătate de oră pot să am 10.000 sau în jur de multe mii de exerciții. Da? De exemplu, abdomene putem să avem. Are, de exemplu, 2 mânere care se pot pune, bineînțeles că trebuie să fie omul așezat în pat, și pe piele se aplică, se pun cele 2 mânere și lucrează cu electromagnetism. Și face treabă, da? E de multe ori destul de greu de ținut, pentru că se poate modifica intensitatea. La început se pornește cu intensitate mai mică și cum mușchii se formează, putem să ridicăm intensitatea. Pe lângă asta este partea asta extraordinară pentru femei care, și nu numai femei, dar zic eu că eu sunt femeie, pe mine mă doare ce mă doare, dar toate avem problema, după o vârstă, începe să zboară carnea pe noi. Gravitatea atrage, eu nu știu, ori pe bază hormonală, ori pe... doar muncim mult. Eu cel puțin la curățenie, când lucrez și 12-14 ore câteodată, chiar folosesc mâinile și în toate direcțiile, dar totuși se întâmplă că nu sunt mulțumită cu zona asta. Da? Și aparatul ăsta este special, că se poate monta pe biceps, triceps. Da? Eu imediat îl scap. Așa, deci se poate pune și invers, da? Și interesant este că se poate pune și la mușchii din spate, de aici, sau se poate pune din față, da?
Și nu doar de slăbit. Aici zic că nu folosesc doar la femei. Mă ajută foarte mult aparatul cu terapiile mele, cu terapia Bowen și cu acupunctura, pentru că oamenii care au cârcei, de exemplu, trebuie să se trezească noaptea de 50 de ori ca să facă ceva, că nu se lasă cârcei. Cel puțin oamenii în vârstă au problema asta și nu numai, că și băiatul meu are. Problema este că nu este circulația bună în picior. Și noi știm că inima pompează sângele și dacă undeva este mai greu să treacă prin vene, prin artere, inima trebuie să pompeze mai tare și se supra-solicită. Din cauza asta se recomandă sportul. Dar problema este cu mulți au dureri și nu pot să facă sport sau nu pot să se adune să facă ceva pentru sănătatea lor, că este clar. Mușchii din picioare sunt ca un fel de ajutor pentru inimă. Că în momentul în care m-am ridicat în picioare și trebuie să mă țin în picioare și încep să merg, folosesc mușchii. Mușchii sunt ca și o pompă pentru venele și pentru arterele, da? Din cauza asta este un ajutor mare pentru inima, dacă cineva are probleme cu, de exemplu, inima sau cârcei. E un mare ajutor ca cineva să aibă stimulering pe mușchi, da? Adică să se stimuleze mușchii. Îmi vine și în daneză, mă scuzați de limba, că e greu când vorbești mai multe limbi. Așa, și așa am folosit partea asta și la mușchiul de sus și de la mușchiul de la gambe. A ajutat, chiar a ajutat. Că dorința mare este când vine cineva cu o problemă de sănătate, să fac tot posibilul ca să fie rezolvată problema sau să ajut cu problema respectivă. E mare bucurie când aud că de când au venit la mine din iulie, nu au avut niciun cârcei. Nu au avut deloc cârcei și ei nu i-am făcut cu aparatul, ei i-am făcut cu acupunctură, cu terapia Bowen și cumva corpul s-a corectat, că noi avem medicul interior în noi și terapia Bowen doar facilitează medicul nostru interior, adică e ca și cum corpul știe singur să se vindece, doar că stagnează, am fost blocați în anumite situații, creierul nu-și mai dă seama ce are de făcut și atunci noi trebuie să ajutăm un pic și un masaj sau terapia Bautec sau chiar acupunctura, da? Un act când o intrat, a dat un impuls către creier, hai și lucrează aici. Așa, am făcut o amestecare acum, că am vrut aparatul, dar ca să înțelegeți și cum ajută aparatul și în partea de sănătate. Nu este doar o fiță de a slăbi, pentru că e un aparat scump și am văzut undeva oportunitatea ca o completare în terapiile mele. Și în ultimul rând, nu în ultimul rând, este partea asta de scaun, care este minunat pentru persoanele care suferă de incontinență urinară sau că am zice că persoanele în vârstă, dar nu numai, pentru că după o naștere femeile au foarte multe neplăceri. Zona de pelvis, da? Mușchii de acolo suferă, au suferit o traumă la naștere. Mai ales dacă a mai și fost o cusătură pe acolo, da? Deci traumele alea își lasă cuvântul, da? De multe ori trebuie timp până își redobândesc femeile puterea în pelvisul lor. De exemplu, dacă ne uităm într-o carte de anatomie, putem să vedem că sunt foarte mulți mușchi mici care răspund pentru a putea strânge urina, da? Deci când avem senzația de mers la toaletă, să putem să strângem înapoi, că acum nu pot, nu este toaletă la îndemână, da? Și atunci mușchii ăia ar trebui să strângă. Dar de multe ori, dacă mușchii nu au pierdut elasticitatea, trebuie ajutați
ca să lucreze din nou, să-și recâștige puterea de a strânge. Pe undeva și creierul trebuie învățat din nou să dea comandă și mușchiul să preia comanda. Și aici intervine scaunul meu care ajută, dacă ați auzit, în exercițiile Kegel, da? Pentru că dacă te duci la doctor, doctorul recomandă în incontinență urinară să facem exerciții Kegel. Exercițiile Kegel sunt acele exerciții, dacă cunoașteți, de exemplu, când trebuie să mergi la toaletă și te strângi că... Da, te strângi. Puterea asta de a strânge, da, asta este Kegel, exercițiile Kegel. Și ar trebui în zilnic să facem câteva exerciții și să creștem între timp numărul exercițiilor ca să întărim musculatura. Și problema este că ne spune doctorul, dar nu ne ținem. Uităm. Și aici poate să ajute scaunul ăsta pentru că face exact exercițiile Kegel. Provoacă, în jumătate de oră poți să ai mai mult de 10.000 de exerciții Kegel. Și aici se începe cu o intensitate mai mică, depinde de sensibilitatea fiecăruia, că sunt care pot să suporte 50% de la început. Atâta pot să fac prima oră. Dar poate alții doar 10%, poate 9% pot să... că atâta sunt de sensibili și li se pare că e prea tare. Ideea este că cu cât crește rezistența mușchiului, cu atât se poate crește în aparatul, da. Se poate ajunge la 100%. Hotărât, după a 3-a, 4-a ședință, deja se simte. Eu recomand 6 ședințe, așa am și prețul stabilit, că 5 ședințe se plătesc, al 6-lea e gratis. Pentru că dacă faci doar una, este doar o gustare, n-am făcut mare lucru, dar într-adevăr să se vadă, să se simtă ceea ce s-a întâmplat acolo, ar trebui cel puțin 6 ședințe. După aceea, peste 3 luni, doar de întreținere, câte una pe aici pe acolo se poate face. Bineînțeles, dacă cineva vrea mai des, poate să facă și mai des. În general, nu mai mult de 2 ori pe săptămână. Așa e recomandarea de la fabricantul. Eu îl folosesc de când am. Mi-a plăcut asta foarte mult pentru că sunt femeie, am soț și ajută și la viața sexuală, la îmbunătățirea să simțim ce se întâmplă în actul sexual. Cred că multe femei s-ar bucura să aibă un pic mai mult prezență în actul în sine. Așa că vă recomand cu drag să veniți să încercați, să investiți în sănătatea dumneavoastră și în frumusețea dumneavoastră, da? La slăvit mă refer. Vă pup și vă aștept cu drag. La revedere!